Lumea voluntariatului, cu valențele sale pline de umanitate, de dăruire și compasiune, devine din ce în ce mai vizibilă și la Petroșani. Unul din momentele cele mai frumoase ale acestui an, bazat pe solidaritatea și bucuria muncii pusă în slujba semenilor, s-a derulat în prima jumătate a lunii iulie. 150 de voluntari din țară și străinătate au vorbit timp de o săptămână aceeași limbă, limba acțiunilor dăruite comunității. Tabăra de voluntari, organizată în parteneriatul dintre Primăria Municipiului Petroșani și Asociația Caritas, a avut scop practic 100%, prin lucrări de amenajare, înfrumusețare și modernizarea unor locuri publice din municipiu. Am candidat cu alte orașe pentru organizarea acestei tabere și, din fericire, spun eu, tineri care sunt dornici să facă muncă voluntară se află săptămâna aceasta în Petroșani și lucrează pentru comunitate. Cine sunt acești tineri? Tinerii vin din diferite județe ale țării și Mureș, Covasna, Harghita, Brașov, Alba Iulia și din Austria avem câțiva voluntari, câțiva din Germania, respectiv, bineînțeles, voluntarii noștri locali care sunt participanți în proiectele organizației Caritas. Cum a fost structurat programul, care am văzut este foarte generos, deci e de muncă? Da, de lucru este, nu cred că asta este problema. Orice oraș are nevoie ar avea nevoie, din punctul meu de vedere, de un astfel de proiect. Deci a fost generos în sensul în care am încercat să și pe tineri să ținem motivați, să le oferim motivația de a lucra, astfel încât am ales grădinițe, am ales spitalul și respectiv secția de neonatologie, am ales centre de zi pentru copii mai săraci, astfel încât ei să simtă că în urma muncilor copii viitor practic vor profita de această activitate. O să te rog să ne explici puțin ce înseamnă parteneriatul cu primăria în cadrul acestei acțiuni. Practic, acest parteneriat este unul esențial pentru implementarea acestui proiect. Noi venim cu forța de muncă, venim cu inima bună, ca să spun așa, și primăria, bineînțeles că este cea care cere acest ajutor, dacă putem să spunem așa, și oferă, bineînțeles, și materialele necesare desfășurării tuturor lucrărilor, astfel încât fără primărie, respectiv fără Consiliul Local al municipiului Petroșani, acest proiect nu avea nu se putea implementa. Ne-au întrebat, sigur, în prealabil cam ce ar putea să facă. Primăria le-a spus ce și, sigur, am asigurat și materialele necesare pentru aceste lucrări. Dar până să ajung aici, cred că ar trebui puțin explicat ceea ce înseamnă până la urmă voluntariat. Voluntariatul e caracterizat în primul rând de entuziasmul celor care îl fac și de dorința lor de a face ceva pentru comunitate sau pentru semenii lor, fără a cere ceva în schimb. Și sigur că dacă e să mergem mai departe sau mai profund în esența acestei noțiuni de voluntariat, ajungem la Biblie și la esența a ceea ce scrie acolo, în a-ți ajuta aproapele și în a iubi sau a face cu dragoste ceea ce faci. Și atunci, sigur că dacă pui suflet în ceea ce faci și faci și în mod absolut gratuit sau fără să aștepți o recompensă, cu siguranță lucrurile merg bine. La Petroșani lucrurile au mers foarte bine, au făcut lucrări pe care noi altfel nu le puteam face pentru că nu aveam atâta disponibilitate de personal. Și pe lângă toată această chestiune legată de lucrările edilitare care le-au făcut, cred că s-au simțit foarte bine ei, între ei, la Petroșani și cu siguranță unii dintre ei vor să revină și cu alte ocazii. Acum, ponderea prezenței voluntarilor în acțiunea de săptămâna trecută au reprezentat o tineret venit din alte județe ale țării și din străinătate. Au fost și reprezentanți ai unor ONG-uri din Petroșani, însă avem potențialul mai mare în acest sens, potențial local. Da, cu siguranță. Cum facem să atragem potențialul local? Păi, așa cum, prin acest gen de acțiuni și prin puterea exemplului. Cred că multă lume care au văzut la lucru pe acești voluntari, cu siguranță, dacă organizăm cadrul necesar, ar fi dispuși să vină și să lucreze o zi
pe an sau, mă rog, câteva ore atunci când avem aceste activități, ar fi dispus să vină să lucreze în mod gratuit pentru comunitate. Cred că și la Petroșani lumea este deschisă pentru acest gen de activitate. Acum, repet, voluntariatul e, dacă vreți, o formă superioară de civism. Până să ajungi să fii dispus să faci aceste lucruri, trebuie tu, ca individ, să ai asigurate nevoile primare și această nevoie de a ajuta pe cel de lângă tine vine într-o fază superioară a trebuințelor și cred că există un număr suficient de mare de oameni care au ajuns la acest stadiu și care sunt dispuși să facă voluntariat pentru comunitate sau pentru semenii lor. Este important ceea ce ați subliniat, pentru că mentalitatea cu care încă avem de-a face și într-o proporție destul de importantă este aceea că de ce să vin eu să fac în locul primăriei ceea ce are de făcut primăria. E adevărat. Ne luptăm cu această mentalitate, dar cred că încet, încet depășim această fază și până la urmă conștientizăm că nu toate lucrurile le poate face primăria sau sunt în atribuțiile primăriei. Repet, motivația principală la voluntariat este aceasta a entuziasmului și a dorinței de a face ceva și pentru celălalt, nu de a face ceva în locul cuiva. Ați fi putut face cu totul altceva astăzi, ați ales totuși să fiți aici. De ce și cum? În primul rând pentru că este o grădiniță și pentru că eu lucrez cu copiii și cu drag vreau să le fac o curte a școlii mai frumoasă, a grădiniței, mai atractivă. Și în al doilea rând, pentru că puțină mișcare nu ne strică la niciunul, nu este foarte greu, e plăcut, suntem toți. Da, este o muncă plăcută. Sigur, noi am promis acestor tineri că îi vom ajuta. Ne ținem de cuvânt, am venit, este o zi superbă. Cred că în afară de această muncă este și plăcerea de a face ceva frumos, de a lăsa ceva în urmă la acești copii minunați care umblă această grădiniță. Dincolo de faptul că punctual rezolvăm împreună o problemă pentru grădinița numărul 3, vorbim despre o acțiune cu o largă implicare, o foarte largă implicare, în care Casa Pro Urbis se regăsește cu contribuția sa. Cum apreciați acțiunea aceasta organizată de Asociația Caritas în parteneriat cu Primăria Petroșani? Îi felicit cu această ocazie pe cei de la Caritas, având în vedere că este prima oară când această tabără de voluntariat poposește în Petroșani. Este un lucru deosebit și împreună cu Primăria Petroșani și sigur noi, Casa Pro Urbis, implicându-ne, putem să realizăm un lucru deosebit și să dăm exemplu comunității din Petroșani. Iată ce înseamnă să lucrezi în spiritul comunității și pentru comunitate. Sunt prezenți foarte mulți tineri din foarte multe părți ale țării, unde probabil acest gen de muncă voluntară este mult mai bine înțeleasă decât e deocamdată la noi în Petroșani. Credeți că va schimba cu ceva atitudinea civică această experiență? Nu pot să dau un răspuns exact, dar eu cred că da, fiindcă am avut destul de multe exemple în care o muncă de genul acesta a adus comunitatea mai aproape de munca de voluntariat. Credeți că la rândul ei Asociația Casa Pro Urbis își poate asuma acest gen de acțiune? Eu cred că da. Domnule Vințan, aș spune că efortul este înjumătățit în cazul nostru, întrucât ați venit însoțit și de doamna Vințan. Deci munca în echipă întotdeauna face ca epuizarea să pară mai mică. Așa este, e firesc să fie așa până la urmă. Cu soția împărțim și bucuriile și necazurile. Vreau să cred că astăzi împărțim bucuria de a face o faptă bună pentru comunitatea locală din Petroșani și în primul rând pentru copiii aceștia care vor avea o imagine ceva mai frumoasă în curtea grădiniței în care își petrec ei majoritatea timpului în timpul școlii. Întrebarea este firească, clasică, cum percepeți acțiunea în ansamblul ei și care credeți că este impactul în mentalitatea civică din municipiul Petroșani? Sigur, poate că românii încă văzând astfel de acțiuni trăiesc, să le spunem, timpurile
de dinainte de 1989, când acest lucru se numea muncă voluntară. În Europa Occidentală există acest lucru și el se numește voluntariat. Până la urmă, indiferent de denumirea acestor fapte, important este că fiecare dintre noi, indiferent de activitatea profesională pe care o avem, indiferent de timpul pe care îl avem la dispoziție, putem rupe câte ceva din timpul nostru, din viața noastră, pentru a dărui și celorlalți membri ai comunității. Nu neapărat voluntariatul este perceput în România modernă ca fiind doar o acțiune caritabilă dedicată unor oameni mai slabi, mai puțin sănătoși, mai puțin pregătiți și așa mai departe. Nu, până la urmă, cred că a face voluntariat se poate pentru absolut orice lucru ce ține de comunitatea în care trăiești. Fie că astăzi vopsim un gard, fie că mâine vom scrie un articol frumos, fie că poimâine vom sta împreună la un gulaș sau la o poveste, sau că vom trece o bătrânică strada. Vom trece o bătrânică strada. Toate aceste fapte bune ne îmbunătățesc în primul rând nouă starea de spirit. Și eu trag nădejde că de la exemplul meu, al soției mele, al tuturor celor care astăzi suntem aici, cât mai mulți oameni din Petroșani, din Vulcan, din Valea Jiului vor face astfel de gesturi și veți vedea că în scurt timp, cu toții, vom trăi nu doar într-o lume mai bună, ci și în orașe mai frumoase. Faptul că toate culorile curcubeului se regăsesc în acest gard al grădiniței exprimă și această diversitate de participare din această perspectivă. Ce înseamnă să te regăsești într-o acțiune voluntară cu oameni, cu tineri veniți din România și din altă parte? E o mare bucurie. Eu, una care fac parte din organizația asta, să zicem, națională și internațională, mă bucur că și în Petroșani s-a ajuns la așa ceva și că oamenii sunt deschiși la schimbare. E un lucru bun și mă bucur pentru voluntarii de la Crucea Roșie că pot să particip alături de alți voluntari la o acțiune de caritate și de umanitate și de bun gust, să zicem. Că a face bine comunității din care faci parte e un lucru mare. Dănuț, astăzi, vineri, la ora aceasta, ai fi putut face cu totul altceva, vremea e foarte bună de mers la strand, de mers pe terasă, iată ești aici cu pensula în mână, vopsești un gard pentru grădinița din Dimitrov. Pentru copii mai mult. Cum te-ai gândit să îți faci programul pentru astăzi în acest mod? De ce? Am renunțat că am lăsat ce se putea să vin, pentru că fac chestia asta din plăcere. Este pentru prima oară că participi la o acțiune voluntară? Nu, te rog mult, intrați undeva la o cafea și eu cum am gătat, te-am sunat și... De ce crezi că e important să existe voluntariatul într-o comunitate? Fiecare să-zi... Chiar nu știu. E important să ne aducem fiecare câte o contribuție mică în comunitatea noastră, fără să cerem nimic în schimb? Crezi că e un sentiment care te face mai bun? Mult mai bun. Ce înseamnă să te simți ca fiind mai bun? Crezi că te diferențiezi de colegi de-ai tăi de generație care nu fac ceea ce faci tu? Da, adică eu mă simt mai bine când ajut pe cineva. Ei poate se simt mai bine când stau la bancă și mănâncă semințe, ceva de genul. Domnilor și doamnelor, galbenul a terminat. Pe tricourile acestei acțiuni scrie unde smulți puterea crește. Da. Înțeleg că acești mulți vin din foarte multe județe ale țării. O să vă rog să-mi spuneți cum anume s-a creat această diversitate. Voluntarii noștri vin din mai multe județe, din județele Mureș, Harghita, Covasna, Brașov, Alba și Hunedoara, mai ales tineri sunt prezenți în tabăra noastră. Tinerii aceștia nu numai acum, ci și în timpul anului sunt prezenți în programele noastre sociale și socio-medicale, ne ajută în munca noastră caritativă și ne bucurăm foarte mult că suntem acasă aici la Petroșani și avem o colaborare cu primăria și am reușit să rezolvăm această tabără. Andreea, de cât timp ești angrenată în acțiuni de tip voluntar? Păi e a treia ani când vin și mi-a plăcut foarte mult. Deci,
creăm prietenii noi și ne împrietenim așa când lucrăm și în timp să asistăm de aici și mi-a plăcut foarte mult și mai vreau să lucrez. Vorbeam cu niște colegi de generație de-ai tăi care îmi spuneau că se simt mult mai buni făcând ceea ce fac. Tu cum te simți? Mă simt foarte bine și chiar îmi place că comunicăm așa în timp ce lucrăm și în timp ajutăm. Și e foarte frumos să ajutăm și mai facem pe aici câte ceva. Da. Acum noi suntem în curtea unei grădinițe. Copiii care vor veni la toamnă la grădiniță vor vedea un gard multicolor, un curcubeu. Nu vor ști cine l-a vopsit, vor ști că niște voluntari. Crezi că e important ca voluntariatul acesta să rămână anonim, adică să nu se știe a fost X, Y, Z aici care a făcut munca asta pentru noi? Eu zic că nu ar trebui să fie anonim, că dacă mai mulți află despre acest voluntariat vor veni și chiar și ei se bucură și cei care sunt ajutați. Deci și noi, și pentru noi este o bucurie că ajutăm și pentru cei care sunt ajutați. Noi preluăm exemple de la alții. Exemple de bună practică. Exemple de bună practică pe care le aplicăm pe o generație care a crescut deja. Dar tinerii aceștia care au venit să ne arate exemplul lor au fost educați așa, au crescut din primele clase ale școlii într-un astfel de spirit. Societatea civilă a Petroșanului are și elemente de acest gen care încă n-au dat o rezultantă care să ne poată confirma că avem o generație care a înțeles pe deplin conceptul de voluntariat la 6, 7, 8 ani. Ce propunere poate avea administrația locală în această zonă, chiar să folosească un proiect, o idee, să strângă societatea civilă pentru asta? Deci noi am început aceste lucruri și Ziua Verde se înscrie tot în această categorie când elevii din Petroșani vin și fac voluntariat efectiv pentru a planta pom sau a curăța anumite zone din oraș. Deci ei încep să fie educați copiii și ați văzut la concursul de desene cât de frumos au desenat și cât de implicați au fost în această activitate. Cred că avem o problemă nu la noile generații sau la copii, avem o problemă la adulți care și din motive obiective prinși de alergătura zilnică și probleme cotidiene se gândesc mai puțin la acest gen de activitate, pe de o parte. Pe de altă parte avem niște reminiscențe din înainte de 89 când ne scoteau cu forța sâmbătă și duminica și atunci orice lucru făcut cu forța are și acest revers de repulsie. Nu vreau să mai fac sau mă obligă cineva sau... Dumneavoastră înși vă sunteți un exemplu de primar care face și acțiuni voluntare. Știe toată lumea, în anumite momente ale anului, sunteți de găsit în anumite locuri. Vă pun o întrebare care vine cumva să tempereze o anumită pornire lăuntrică legată de poziția socială. Pentru că sunt convinsă, sunt foarte mulți care refuză să se angreneze pentru că le-ar știrbi din strălucirea poziției sociale. În astfel de momente te cam egalizezi cu ceilalți. Dumneavoastră cum simțiți? Da, probabil că poate fi o problemă, dar cred că această categorie de oameni este foarte puțin din punct de vedere numeric. Deci nu cred că sunt unii oameni care spun, domnule, mi-e rușine să dau cu mătură sau să strâng gunoiul sau nu-i treaba mea. Nu trebuie să facă voluntariat toți oamenii. E suficient să facă 2% sau 5% din populație și lucrurile vor merge bine. Deci, chiar dacă există această categorie, le respectăm decizia și nu e niciun fel de... Această tabără nu este doar pentru tinerii care participă ca și voluntari, direct. Această tabără este pentru comunitate, deoarece ea încearcă să motiveze comunitatea să participe activ la muncă și la înfrumusețarea peisajelor din jurul nostru până la urmă. Nu este nicio rușine că vin alții să ne ajute, dar este un lucru de lăudat că și voluntari din Petroșani participă la această activitate și sperăm noi ca pe viitor oamenii să vadă că cu o simplă pensulă și puțină vopsea pot să înfrumusețeze foarte multe locuri din municipiul Petroșani. Crezi că merită pregătită mai din timp o astfel de tabără în sensul în care mult mai mulți tineri din Petroșani să fie implicați în edițiile viitoare? Se poate face, pentru
pentru edițiile viitoare se poate candida, ca să spun așa, și se poate pregăti tot timpul mai bine. Nu asta e niciun fel de problemă, doar că este foarte mult de lucru și trebuie ca toți să lucreze în acest, respectiv și noi ca și organizație care lucrăm și primăria, cum se întâmplă de fapt în municipiul Petroșani, deoarece ei au fost dornici ca să organizeze acest lucru, dar și comunitatea trebuie să se implice mai mult în activitățile acestea, indiferent că vine Caritasul sau vine orice altă organizație. Deci asta este o chestiune care ține de responsabilitate socială și fiecare dintre noi ar trebui să fim responsabili pentru locurile pe care le frecventăm zilnic și pe care cu puțin ajutor și puțină implicare am putea să le facem mai frumoase decât sunt astăzi. Ce înseamnă pentru tine atitudinea omului care răspunde voluntar la chemările comunității? Noi spunem că este o relație win-win, în sensul în care și voluntarul beneficiază de ceva și comunitatea, respectiv prin munca pe care îl depune comunitatea sau ceea ce el face este bine pentru comunitate, însă și voluntarul beneficiază de această experiență în prisma dezvoltării personale. Ei învață, sunt copii de la 13 până la 18, 19 și mai. Ei învață că dimineața, deci noi de la ora 9 la ora 2 muncim efectiv, gardă, vopsire, înfrumusețare, curățire, de toate. Astfel încât și pentru ei este o experiență personală, învață ce înseamnă munca și bineînțeles că și avem și program mai lejer, astfel încât după această perioadă de muncă ei au și timp pentru distracție, că sunt până la urmă într-o tabără, însă știu și înțeleg faptul că pentru a putea avea distracție trebuie să muncim prima dată și ține de fiecare dintre noi să ne construim viitorul în acest sens, astfel încât această tabără oferă prilejul tuturor să facă acest lucru, să învețe din timp ce înseamnă munca și că prin muncă găsești satisfacția necesară după ea, ca să te distrezi. Mai e un aspect care mi se pare esențial. Faptul că într-o astfel de tabără participă persoane cu poziție socială diferită, cu responsabilități diferite, care aici dispar. Deci diferențele de natură socială dispar, apare acest sentiment de egalitate, care chiar cred că poate contribui într-un mod deosebit la rezultatul și la starea de spirit care se simte. Să știți că eu consider că și un officeman, ca să zic așa, o persoană are nevoie câteodată să mai pună mâna pe pensulă. Este o chestie de sănătate mentală. De firesc al vieții. De firesc al vieții și este o chestie normală. Ceea ce este foarte important că acești tineri lucrează într-adevăr cu persoane care au diferit statut, au diferită etnie, au diferit vârstă, bineînțeles, și alte. Deci nu asta este motoul până la urmă, că vrem să și integrăm toate tipurile de persoane într-o astfel de activitate. Nu vrem să facem diferență, nu este o tabără pentru persoanele cu dizabilități specială, nu este o tabără pentru persoanele de etnie nu știu de care sau asta. Deci este o tabără pentru comunitate. Iar în comunitate, o comunitate sănătoasă, o comunitate care își integrează toate categoriile sociale, bineînțeles că trebuie să participe la înfrumusețarea ei cu toate categoriile de persoane existente în această comunitate. O ultimă întrebare. Ce înseamnă în cartea de vizită a Asociației Caritas această experiență? Cartea de noi încercăm de foarte mult timp să aducem un mai nou activității noastre, încercăm să implicăm cât mai mulți tineri, încercăm să investim în viitor în municipiul Petroșani și în toate programele pe care le desfășurăm, nu numai în Petroșani, ci în toată țara. Pentru noi sperăm că sper că membrii comunității se vor uita cu mai multă încredere către organizația noastră. Încercăm să facem cât putem, considerăm responsabilitatea noastră să ajutăm pe cei aflați în nevoie. Vrem să dăm un exemplu și bineînțeles că vrem să implicăm comunitatea cât mai mult. Noi suntem doar un exemplu. Au venit oameni din diferite țări, diferite zone ale României și haideți că putem să facem și noi foarte multe lucruri aici la Petroșani foarte ușor. Putem să ne astrângem, să facem un mic proiectel și o să fie doar participanții din Petroșani, nu este niciun fel de lucru. Deci dacă au reușit să vină 160 de persoane din temirce colțuri ale țării sau ale străinătății, cred că avem și aici resursă umană suficientă pentru... Eu sunt sigur.
40 din actualii beneficiari, actuali voluntari care participă, sunt din Petroșani, sunt tineri de pe proiectele noastre care au avut o anumită, să spunem, tangență cu organizația noastră a Caritasului și am putut să-i motivăm. Însă poate că prin exemplu pe care l-am dat în aceste 4 zile efective de muncă, putem să dezvoltăm noi intracomunitar, ca să spun așa, un proiect de asemenea factură și până la urmă tot noi beneficiem. Intrăm într-o nouă etapă în care roadele acestei munci de societate civilă ar putea îmbrăca dimensiuni și mai bine conturate în comunitate. Adică e nevoie de proiecte cu destinație foarte clară. Cred că da. Pentru că noi până acum am făcut un exercițiu de impact, de participare, dar a fost și multă imagine în ceea ce am făcut. E nevoie de proiecte punctuale. Ce aveți în plan? Cum structurați acest gen de legătură cu societatea civilă? Bun, am în minte niște idei legate de acest lucru și cred că primele proiecte pe care ar trebui să le facem este de a conlucra mai bine cu mediul de afaceri. Pe zona aceasta a voluntariatului sau a acțiunilor în sprijinul comunității, dar repet, așa cum spuneați, pe proiecte concrete, pentru că oamenii vor să vadă exact ce se face dacă există această posibilitate, vor să vadă exact ce se întâmplă cu banii lor sau ce se întâmplă cu ceea ce ei ajută comunitatea. Și atunci lucrurile trebuie să fie foarte concrete și foarte vizibile. Cred că de aici trebuie început. Cât de mult a statonat zona aceasta? Există dorință de parteneriat? Există dorință de parteneriat. Repet, trebuie doar creat cadru și identificate foarte clar lucrurile care trebuie făcute. Și cu siguranță ele vor merge dacă răspunsul din partea comunității va fi pozitiv față de acțiunea acestor oameni. Ce înseamnă acest răspuns din partea comunității? O interogare a comunității pe anumite proiecte? Nu. Eu mă refer la faptul de o recunoaștere simbolică a efortului pe care acești oameni îl fac și de mulțumire de sine până la urmă, că, dom'le, am făcut ceva pentru orașul meu, dezinteresat, a fost dorința mea și am făcut acest lucru util. Nu știu, am amenajat o sală de clasă sau de la o școală sau altceva, sau am reabilitat eu un salon din spital. Nu știu, sunt multe lucruri în care putem să lucrăm și să mergem pe această zonă.